Bună tuturor, eu sunt Zalina și am vrut să vorbim despre kitul ăsta pe care l-am comandat de acril săptămâna aceasta. Aici sunt pașii care trebuie urmați atunci când folosim kitul cu pricina. Este de la Rosalind. Conține aceste trei mici pudre acrilice. Una este clear, una este nude sau pink, ce e aici, și una este albă. Pensonul care este unul sintetic. Nu mă așteptam la unul din păr natural, că a avut un preț mic. Uitați, dimensiunea mâinii mele și dimensiunea kitului. Deci, cantitățile sunt mici, 5 grame, ceva de genul acesta. Păhărelul este util și el, monomerul, ce să zic, miroase groaznic. Te scurge pe scaun. Vreau să mă joc acum cu câteva tipsuri din astea de exercițiu pentru a vedea dacă mă descurc. Nu am lucrat niciodată cu acril și a fost așa un fel de experiment. Asta a fost kitul, am vrut să vi-l prezint. Nu am fost foarte încântată de el, ce să vă zic drept. Eu m-am jucat cât m-am jucat. O să mai încerc în timpul liber să văd care-i treaba cu el, să văd dacă mă descurc să lucrez și cu acril. Miroase rău și trebuie un penson bun, presupun că ăsta e sintetic și nu cred că face ce trebuie. Nu absorbe lichidul cum ar trebui și atunci nici bula nu se formează corespunzător din punctul meu de vedere. Dar nu mă dau bătută, vă țin la curent, o să mă tot joc. Pupici, aveți grijă de voi!